Bine ați venit, dragi doamne și domni care aveți soarele, luna sau ascendentul în zodia rac. Împreună vom vedea care sunt mesajele săptămânii 12-18 februarie 2024, cum doamnele și domnii din zodia rac vor fi aspectați la nivelul energiei, la nivelul planurilor în sine. Am două pachete mai noi, pe care le voi consulta. Iată, foarte clar s-au manifestat aceste două cărți și sper să vă ajute informațiile. Prima carte, sunt protejat de sursă. Nu știu dacă această carte a fost la Taur, dar simt așa că aveți o protecție ori la Gemeni. Aveți protecția aceasta a sursei din care voi vă extrageți energie. Poate să fie sinele divin, poate să fie scânteia voastră divină. Dacă sunteți credincioși, poate să fie bunul Dumnezeu sau arhanghelii. Dacă sunteți mai ancorați într-o realitate, practic vă simțiți protejați de sursă. Sursa bucuriei voastre poate fi familia, grupul de prieteni, grupul de colaboratori. Văd o inimă, văd faptul că aveți o energie foarte plăcută. Și cea de-a doua carte spune că abundența este o stare de spirit. Fie că voi ați fi vrut ca această abundență să-și facă loc în viața voastră, fie că vreți să o atrageți, dar abundența este o stare de spirit, mă duce cu gândul la spiritualitatea care nu se intersectează cu materialitatea. Parcă vă îndeamnă această carte să nu fiți atât de atenți la cât câștigați, la ce vă iese, la această balanță de a da și de a primi. Pentru că în momentul acela vă îngrădiți poate o anumită bunătate, poate o anumită amabilitate sau binecuvântare pe care puteți să o reprezentați în fața unor oameni care chiar au nevoie, da, de talentul vostru. Să vedem mesajul și ce parte a corpului își dorește să fie iubită de voi înșivă. Și spune coloana vertebrală, da, că este importantă să spuneți această afirmație. Îmi iubesc coloana vertebrală și să aveți un gând de recunoștință pentru faptul că această coloană până la urmă ne ajută la postură, la stat, la mers, la atât de multe acțiuni și activități, să fim recunoscători pentru lucrurile absolut banale cu care ne-am obișnuit, dar care sunt până la urmă miracole și coordonări într-un ritm extraordinar. Avem și o mantră, dragii doamne și domni din RAC, puteți să o repetați după mine sau urmează să... sau dacă doriți, da, urmează să fiți doar să ascultați mesajul. Spune aceste cuvinte sună în felul următor. Fiecare vertebră este conectată cu iubire de celelalte. Între ele există o interacțiune fină și perfectă. Mă bucur de putere și flexibilitate. Este într-adevăr foarte interesantă această carte. Puterea și flexibilitatea țin de încredere, țin de o sănătate de fier, adică de o stare sufletească echilibrată. Se pare că veți face poate anumite exerciții sau o veți odihni această coloană sau vă veți gândi cum să aveți un somn mai liniștit, cum să aveți un scaun mai ergonomic, care să vă ajute. Cel puțin cei care conduc, da, spun că respectiva coloană este cel mai puțin afectată când noi stăm la 90 de grade, când coloana noastră este dreaptă, perpendiculară pe respectivul bazin, da, pe oasele bazinului. Deci eu asta sfătuiesc șoferii să-și regleze scaunul săptămâna aceasta, să nu fie chiar atât de relaxat și să vadă beneficiile, da? Să vă îngrijiți, da? Să vă iubiți coloana vertebrală în săptămâna 12-18 februarie 2024. Dragi doamne și domni din RAC, hai să vedem în continuare
Ce spun cărțile obișnuite? Deloc întâmplător, voi extrage 7 cărți care oarecum să descrie atât acțiunile cât și persoanele cu care puteți să interacționați. Și avem cele 7 cărți, da, care ne sunt necesare și mesajele sună în felul următor. Aici avem o doamnă, fie șatenă cu ochii căprui, fie din taur fecioară capricorn. Mai am o doamnă, fie blonduț șatenă cu ochii căprui sau deschis la culoare, ori din rac scorpion pești. Și văd iubire, dragii mei, văd iubire, văd prețuire, pot fi partenerele voastre, pot fi membrii de familie, prieteni foarte buni, da? Și văd că, într-adevăr, lăsați la spate o supărare sau dacă vă veți supăra, vă veți și împăca. E vorba de iubire aici și văd că este bucuria în casă. Are loc o împăcare, are loc o vindecare. Sunt prieteni alături de voi, prietene mai degrabă alături de voi. Ce mai văd? De asemenea, mai văd un bărbat din berbecleu săgetător sau un bărbat brunet cu ochii negri sau căprui și de asemenea mai este o doamnă care fie este un loc de muncă, fie reprezintă o persoană din gem în balanță vărsător sau o doamnă cu ochii verzi sau albaștri. Foarte frumoase cărți cu care sper să rezonați. Da? E o bucurie în casă, cum spuneam, e multă iubire, e trecută în spate o supărare și, de asemenea, cu 3 dame aș zice că sunt câteva bârfe sau ieșiți la șuetă sau ieșiți cu prietenele dacă nu sunteți neapărat într-un cuplu. Să continuăm pentru Zodia Rac, perioada 12-18 februarie 2024. Vine, iată, cu următoarea energie. Energia ușii către spiritualitate. Veți deschide ușa unui vis, veți deschide ușa unui țel pe care îl aveți. Spiritualitatea în sine este un dar cu care noi ne-am născut. Trebuie doar să ne conectăm la sinele nostru autentic, la ceea ce reprezentăm fără banii pe care îi avem, fără situația materială. Dar acum parcă felul vostru de a fi echilibrul interior sunt în țelul dumneavoastră. Să continuăm, înainte de a face talarea de dragoste, să vedem pentru fiecare zi în parte ce spun cărțile. Ziua de luni vine cu lumea. Lumea reprezintă o carte a succesului, a trecerii la un nivel următor în urma unei reușite. Totodată lumea poate să fie un vărsător din viața voastră, poate reprezenta o călătorie pe care o faceți luni sau o programați luni pentru zilele următoare sau chiar lunile următoare. Da, persoane din vărsător sunt alături de voi. Cavalerul de cupe arată marți armonie, împăcări, iubire. Cavalerul în general este și ușor nestatornic, aveți grijă la heartbreakeri, la lover boy, da, sau lover woman sau lover girl. Deci contează foarte mult cu acest cavaler de cupe să mergeți pe a oferi sfaturi, a oferi un număr pe care prietenii voștri să plângă. Este o stare de compasiune și de empatie foarte frumoasă. Apoi, iată, văd o carte fie a unui capricorn pentru miercuri, un capricorn important în viața voastră sau aveți grijă la o gelozie, la o discuție mai aprinsă, la o neînțelegere, un compromis pe care nu vreți să-l faceți. Da, ziua de miercuri este sub aspectul acestui capricorn, iar joi cu doiul de pâte, parcă vă aflați după o ceartă sau sunteți mai distanțați de cineva, așteptați să vină cineva de la distanță sau chiar să vă trimită anumite informații. Și continuăm cu ziua de vineri, cu Hierofantul. Este o zi importantă, o zi a căsătoriei, a tradițiilor. Hierofantul reprezintă un consultant, posibil din Zodia Taur, dar și pe voi să vă intereseze, da, această atitudine. Îmi cer scuze, dragii mei, pentru că scad. Hai să vedem pentru sâmbătă și duminică. Ce energii se arată? Regele de cupe, wow, păi dacă marți ați fost cavaler de cupe cu invitații, cu anumite complimente,
Iată că sâmbătă este iubire, fulvătaia, este armonia, împăcarea, este o persoană din rac scorpion pește alături de voi și o schimbare, un scorpion, o schimbare, o transformare duminică, lucrurile nu vor mai fi așa cum au fost. Transformarea este în optica voastră, în a considera o anumită relație sau a o desconsidera. Poate să fie încheierea unui capitol care nu ducea nicăieri. Dar sâmbătă sunteți armonizați, iar duminică vă transformați. Intrați în această energie de regenerare, de lucruri bune și de bun augur. Și nu în ultimul rând, dragi doamne și domni din RAC, pentru că am două pachete identice de tarot, Rider-Waite Tarot, voi extrage atât energia voastră, cât și energia celeilalte persoane, da? Chiar și pregătesc cărțile, dar o să încep întâi cu tarotul iubirii și apoi extrag cartea care să descrie aceste fiecare pachet în parte. Ia să vedem ce anunță cărțile pentru zodia RAC. Hai să folosim tarotul iubirii. Ce spune tarotul iubirii? Iată, pentru voi perechea perfectă ideală. Este fie visul vostru, fie împlinirea visului vostru. Perechea ideală în care poate sunteți deja, poate sunteți într-o legătură oficială sau doar în tatonări sau chiar nu există absolut nicio influență. Dar voi aveți această certitudine a unei perechi perfecte, fie că deja vă aflați în ea, fie că vă doriți să vă aflați într-o asemenea energie. Familia fericită reprezintă, din partea celeilalte persoane, o energie frumoasă. Fie că el, dacă vorbim de bărbatul RAC, îi scrie acestei doamne, partenerei lui, fie doamna din RAC care îi scrie partenerului, da, este o doamnă care citește o scrisoare, un mesaj sau scrie un mesaj. Este și o persoană însărcinată, poate aflați de sarcini, poate nașteți, dragii doamne din RAC. Foarte, foarte frumoasă este energia în care voi vă aflați. Hai să continuăm. Următoarea carte să vorbească despre un succes benefic divin integrat din partea persoanei voastre, dragi. Vă încântă această persoană care probabil este și el sau ea conștientă de importanța pe care o are. Ce frumos, perechea perfectă, este alchimia. Dar să aveți încredere în voi, în destin, pentru că este în destinul vostru o anumită persoană, dragii mei. Și hai să vedem ce spun cărțile, ce ne-au pregătit cărțile. Ce frumos, la voi văd îndrăgostire, ușoară confuzie, dar și posibilități pe care le aveți. Iar din partea celeilalte persoane văd un început, un proiect, o relație în care există și implicare sentimentală, materială. Foarte frumoase sunt aceste cum să le spun, aceste situații pe care eu într-un fel sau altul le văd. Sunt într-adevăr minunate și sper ca lucrurile să meargă bine pentru voi. Eu vă îmbrățișez cu mare drag și vă mulțumesc mult că sunteți abonații acestui canal, Agapia Tarot. Vă invit, bineînțeles, și la următoarele etalări, dorindu-vă o săptămână deosebită, cu sănătate și cu tot ce vă doriți, da, să vină spre voi. Să aveți grijă de voi, să fiți ocrotiți și ocrotitori. De fapt, vă pup și vă îmbrățișez. Aveți grijă de voi. Pa, pa!